Salutare lume, aici avem un amplificator auto reparat. Uitați-vă aici, este 4x200 de W. 4 canale, se văd bornele, tot, alimentare. Am schimbat becul. Amplificatorul a fost defect. După 2 zile de descifrat l-am reparat. Să vă arăt și panoul din față. Partea din față nu o mai am. Acum se vede și partea din spate. Vedeți? Industria chinezească. Să vedeți ce a avut în el. Aici avem corecția de ton, care nu a avut nicio problemă. Ceea ce a fost stricat a fost etajul final din partea asta. Pe partea de bas am schimbat tranzistorii. Au avut tip 35 și tip 36. I-am schimbat cu tranzistorii clasici 2SA 1940 și 2SC 5200. Au mai avut și alți tranzistori arși pe aici, condensatori umflați, mai multe locuri, se vede. Și tranzistorii ăștia MOSFETs, vreo 2 au fost arși. Acum funcționează, se vede și piesele arse. Uitați aici toate piesele arse, tranzistorii, condensatori, se vede foarte clar, condensatori devalorizați, MOSFET, uitați unul aici cum l-am găsit. Și are niște MOSFETs 3 pe o parte și 3 pe alta, fiind 6 în total. Și ce a fost ciudat este că toți tranzistorii finali sunt din lotul 14 și numai un singur tranzistor a fost din alt lot. Se vede aici. În fine, ce mai contează. Acum, oricum am făcut o probă, merge, consumă la 9 amperi, scoate 20 de W. Poate dacă îi pui o baterie de mașină scoate mai mult. L-am alimentat cu un redresor și au avut multe dislipituri pe placă, probabil de la trepidații. Condensatorii ăștia se încălzesc, ajung pe la vreo 35 de grade. Și au mai avut pe aici niște probleme. Bas și înalte, volume individuale, 4 canale, are 2 frontale și 2 alea din spate. Altceva, după multe măsurători, aici au avut astea pe sub placă erau arse, o trebuie să completez cu fludor. În rest, ce să vă mai arăt, că cam atâta și din asta. Acum că l-am conectat tot pe boxe, o să-l bag în priză. Se vede becul. Așa. Semnalul o să-l redau dintr-un CD player. Îi dau drumul. Acum va funcționa de pe canalul pe care l-am reparat. Canalul ăsta reparat. Îl dau mai tare. Taci, dacă mă scoți un cuvânt, cred că-mi explodează capul. E senator, dai speranță pe la televizor, când tu de fapt vei doar să spui în viitor. Te ascult, te abuz, fur viitorul meu și-a luat câtorva milioane de români și eu ți-o dau la muie. Nu accept și nu suport pe unul care caută cireașa. Ce ne mai povestești tu un omor cu zile? La fiecare 4 ani ofer pastile ca un traficant de bile, dar cu costum, cămașă albă și cravată. Nu reprezintă decât o fată pe acea hartă, făcută pentru noi toți, din gânduri de mai bine ale unor oameni morți. Românește îți spun, dacă este să compar, ar trebui eliberați toți cei din penitenciar.
Ești ăla care spune mie că vrei să mă ajut să trăiesc. Vrei să-mi dai moartea în dar, nu eu, tu ar trebui să fii la penitenciar. Ești ăla care spune mie că vrei să mă ajut să trăiesc. Vrei să-mi dai moartea în dar, nu eu, tu ar trebui să fii la penitenciar. Ești ăla care spune mie că Acum l-am mutat pe boxele mari, se vede. Boxele mari sunt montate pe canalul care nu a fost defect. Acum o să-i dau play, tot cu aceeași melodie. Le dat la minim volumul, nu poți să oprești volumul de tot, numai să-l reduci. Da, acum începem. Acum dau mai tare. Dau la maxim. nu accept și nu suport pe unul. Mai povestesc tu un omor cu zile. Vrei să mă ajut să trăiesc. Vrei să-mi dai moartea în dar lui. Mai bun să fii. Curat o vilă, o mașină. Speranță să mai ies la lumină. Spune tu ce e bine și ce nu. Nici o caterincă. Acum să vedem. Cam asta e toată treaba. La revedere, sper că v-a plăcut acest videoclip.